Testul PCR este capabil să ofere rezultatul într-o oră și jumătate, cu 30 de minute mai devreme decât acum. Am observat după ce am terminat și am făcut o analiză a numărului de probe că este la fel de eficace, determină la fel ca kiturile comerciale, cele 3 gene, cu o precizie chiar mai bună pe finalul sau începutul infecției. Noi putem furniza și un set de calibratori, astfel încât testul nostru să fie nu doar un test calitativ, adică un test care să arate prezența sau absența virusului, ci și cantitatea de virus. Și acest fapt ajută foarte mult medicii pentru că pot monitoriza evoluția stadiului infecțios al pacientului. Testul detectează simultan 3 gene, 2 gene înalt conservate ale virusului SARS-CoV-2 și o genă de control intern pentru verificarea calității probei și a metodei de prelevare. De asemenea, conține și o schemă de interpretare a rezultatelor. Zeci de cercetători au lucrat timp de 8 luni pentru obținerea acestui kit de testare RT-PCR fabricat în România. Produsul este destinat doar pentru spitale și laboratoare, iar pe lângă rolul de testare este folosită și la monitorizarea infecției. Există această presiune și socială și medicală pentru a sprijini lupta cu pandemia. După doar 2 ani de zile, sau mai puțin de 2 ani, putem să spunem că, într-adevăr, cercetarea românească a produs ceva. La proiect au lucrat specialiști de la Institutul de Cercetare pentru Microtehnologie, medici de la Spitalul de Boli Infecțioase și de la cel de Pneumoftiziologie din Iași, dar și cadre de la Universitatea de Medicină și Farmacie din Iași, precum și angajații unei companii din domeniul medical. Prețul unui kit cu 50 de teste pornește de la 300 de euro, iar produsul va fi prezentat la cel mai mare târg internațional medical din Düsseldorf, Germania. Până acum în Europa, astfel de teste au mai dezvoltat pe lângă România, Franța, Germania și Finlanda.